Salutare și bine mă regăsim la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm 1v1 alături de Albert. Fără țintă. Exact. După cum vedeți, mă rog, o să vă arăt acum. Uite, uitați. N-avem țintă. Nici el. Sper că n-are țintă. N-am. Bravo. 1-0. Bravo, GG. Foarte complicat. Da, vedeți acolo scorul că mai da câteva, dar la fiecare a fost 3-3. Și de 3 ori, mă rog, eu l-am omorât de 3 ori așa când era AFK, el de 3 ori și n-am. Am mai dat înainte câteva. Da, am zis să fie totul corect. Dacă nu... Ați mai văzut controlul player fără problem asist. Mamă, bine pochitul ăla. Ești că ți-ai băgat autofire, ești nebun. A, tu construiești așa să-mi pun și eu. Așa. Bravo, bravo, GG. 1-1. Nici de acum o să joc fără aim assist. Ha, stai să-mi bag bericul. Bravo, GG. 2-1. Jucăm până la 3. Apoi nu știu, mai facem altceva, cred, sau doar atât. Creativ film, nu știu. Da, posibil. Mamă, e la high ground, că cât prin cât merge așa de curiozitate. 22 acum. Parcă îți mergea -5. Da, uneori merge, uneori nu. Ce trebuie? Ha! Overbuild, right? Mam. Foarte complicat să joci fără țintă. Bine pe overbuild. Not high ground. Ma!
A, max ai. Vezi dacă faci, băi, overbuild. Câtă viață ai așa de curiozitate? Nu se spune. Full. Albert și 360, cred. Oh, mamă. GG. Bravo, bravo. Trebuie. Am avut foarte mare noroc că i-am dat 72 în cap. Acum arată și setarea, Alexin. Așa. Setarea Stai. e asta, red. Stai. Da, dați așa să mă pui punct. aceasta este reticle. Eram ceva genul pe on. Uitați, vedeți, e cu țintă. Necem încă o dată. Necem încă o dată și dăm pe off. Este fără țintă, așa. Deci dacă doriți să jucați și voi fără țintă, vă duceți aici la game a treia, ceva genul, și dați la reticle și dați pe off, să jucați fără țintă. Dacă vă întrebați cum am găsit setarea asta, mi-am făcut eu din greșeală, mi-am resetat setările și aveam asta pe off. Trebuia, am stat jumătate de oră să mi le fac înapoi setările. Așa, și... na. Cam atât a fost și cu acest episod, sper că v-a plăcut și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!